aș vrea să începem cu ceva foarte interesant. Experimentul Philadelphia este un lucru tot vorbit și discutat, că e de adevărat, că este mincinos, că este oricum. Asta ne duce pe noi un picuț la, o să-l aveți articolașul în folder, la rădăcinile noțiunii de timp. Conform teoriei fractalilor algebrici, știți, ăștia sunt foarte interesanți dacă ești capabil să descifrezi pattern-urile. Dacă nu, nu. Aici acest tabel de pe fractale algebrici, ăsta verde, care e fractalizabil, eu regăsesc aceleași semne de aici, îmi dă generațiile de materie care se pot forma pe teoria de izomorfism structural. Mai am o bucățică care se fractalizează, e asta de aici. Găsesc aceleași semne aici și aici la generatori. Partea care se poate fractaliza în continuare și care rezistă este timpul. Conform acestei teorii, aici am două tipuri de timp, Cronos și Kairos. Adică este un timp al saltului evolutiv și un timp al mișcării. Dacă eu mă uit cu atenție la timpul mișcării sau la timpul ăsta, vedem că aici am aceeași literă, sus, jos altă literă de aceeași, iar dincoace am aceeași literă peste tot. Bun. Astea îmi dau niște detalii despre timp mai bune. Dacă fractalizăm tabelul la un nivel superior, folosind metodele de fractalizare, de exemplu, nu mai am doar o literă, am o chestie mare, asta e pattern-ul respectiv, eu voi găsi o rafinare foarte puternică și dincoa. Cu alte cuvinte, timpul este și ăsta evolutiv. De ce am ajuns aici? Nu avem același timp pentru fenomenele Universului, pentru că Universul evoluează și din timp în timp îi schimbă aspectul total și la nivel spațial și la nivel temporal. Din cauza asta noi acum mai găsim urmele etajelor anterioare, avem energie neagră, avem materie neagră, avem chestii la care ne uităm și nu înțelegem nimic, pentru că sunt fenomene care țin de ceva care a fost anterior fazei actuale. Pe de o parte. Pe de altă parte, mai avem două lucruri pe care trebuie să le înțelegem foarte bine și care nu sunt simple, nu sunt deloc simple, care sunt următoarele. Uitați-vă, vă rog, de ce ne încurcăm noi acum. Ăsta este un tabel al Universului care a fost făcut urmărind o anumită logică în permanență. Spre surpriza aparentă, ne-au ieșit niște pattern-uri care sunt identice pe toate aceste câmpuri. Bun, până acum nu e nicio surpriză. Sunt identice, frumos din partea lor, dar am luat o singură variabilă. Dacă iau toate variabilele, nu mai găsesc nimic identic. Dacă iau o altă variabilă, eu pot dansa pe aici, pot vedea că am niște șabloane care mi se pun în față, da? Dar nu mai știu care e variabila pe care o iau. Bun? Variabila pe care o iau eu, la primele 3 căsuțe, este la fel. Uite, roșu, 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 este la fel. Ce mi se mișcă? Mi se mișcă verdele pe poziția asta, pe poziția asta, pe poziția asta. Cum obținem noi
complexitatea. Complexitatea se poate obține dacă iau toate variabile să varieze în același timp. Aici se vede mai bine. Bun? Această variație de semnal ne face pe noi să vedem Universul într-o manieră irecognoscibilă. Dacă în acest fractal iau o singură variabilă în calcul, pot să recunosc pattern-uri. Dacă iau mai multe variabile, nu mai pot recunoaște pattern-uri. Azi este greu. Vom avea o lecție dificilă. Mă rog, asta nu are foarte mare importanță. Important este momentul în care noi începem să înțelegem un picuț ceva. Vedeți, feedback-ul cu caracteristici geometrice e complex. Caracteristicile mi apar când iau o variabilă. Dacă iau mai multe, nu mai am nimic. Toate astea dispar la fractalul algebric universal. Eu încep să găsesc pe poziții valori de asemenea când am o variabilă pe care o iau în calcul. Nu le iau pe toate odată, pentru că fiecare variabilă are logică proprie. Bun. Și acum aș vrea foarte mult să pornim de la pornire, de la începutul începutului. Plecăm de la următoarea ipoteză că Universul nostru apare datorită interacției dintre două universuri. Și vă rog să vă concentrați foarte bine acum. Imaginați-vă o bilă care trece printr-o suprafață. O sferă, când trece printr-o suprafață, se spune că atinge suprafața unei ape. În momentul în care trece, se face o interferență între suprafața sferei sau între sferă, spațiul sferic, și spațiul apei. Acum, dintr-un univers n-dimensional și unul p-dimensional. Ambele vor suferi influențe reciproce. Momentul Big Bang e momentul în care Universul 1 contactează Universul 2. Trece, produce fenomene, iese, avem Big Crunch. A dispărut, dar în memoria universurilor care au interferat, a rămas amprenta structurală care le schimbă. Fenomenul este extrem de complex. Complexitatea apare datorită faptului că de fiecare dată când apare un fenomen, apare unic. La fiecare dezvoltare îmi apar mai multe variante posibile care îmi formează un pachet de variante. Iar variantele posibile și alea pot fi strânse în pachete de pachete și în pachete de pachete de pachete. Ok. La fiecare nivel de împachetare, noi vom avea ceva foarte dificil. Pentru că eu lucrez cu clase de clase de clase. Însă, în realitate, doar un singur element dintr-o clasă de jos poate fi activ sau dintr-o clasă de sus poate fi activ și din clasa aia de sus elementul ăla nu este tot, doar un subelement din el e activ și din acel subelement tot un subelement mai mic din subelementul e activ. Însă, de fapt, se conectează pachetul de pachet de pachet printr-un reprezentant, prin ceva. Asta este viziunea generală. De ce ne trebuie viziunea asta generală?
Asta ne răspunde nouă la mai multe întrebări mari. Mai multe întrebări mari. Cum apar agroglifele? Cum apare comunicarea telepatică? Știți ce sunt agroglifele? Semnificativ ciudat, nu? Pentru că au semnificație, au de toate, nu știm ce-i cu ele, se descoperă urme de particule, de radiații, de o grămadă de chestii prin zonă, ne uităm și nu înțelegem nimica. E posibil să fie vorba despre niște... Hai să încercăm să vedem. Cum ați interpretat, de exemplu, chestia asta? Poetic. Că mai mult decât poetic nu știm. Păi nu cred că e spirală. Intrarea într-un tunel? Dar sunt două. Reprezintă un model de comunicare, cumva. Ne uităm la detalii. Asta este plină. Aia e goală, asta e plină. De aceeași mărime. Asta e goală, asta e plină. Pe de altă parte, interiorul se vede în singur într-un cer, nu se vede prin transparență. Ce ar putea semnifica chestia asta? E vorba de o comunicare a unor structuri și unor fenomene pe care noi ar trebui să le înțelegem pentru că sunt evidente. Adică poate fi vorba de niște fenomene care se petrec în contratimp. Pur și simplu se petrec așa, pur și simplu? Nu știu, că se pot petrec pur și simplu. Acolo e o amprentă fizică, nu? E o amprentă fizică, dar e o comunicare, poate să ți-o dea plantele, nu știu, poate să ți-o dea extraterestri, nu știu, poate să ți-o dea un satelit care gândește, dar dacă se fac astfel de amprente cu plin și gol, 0101? Da, sunt niște eforturi de a se duce ceva. Aici ce putem? Avem ceva de consumat, observăm ceva. La fractale algebrice aceeași poveste. Găsești foarte multă informație, dar trebuie să știi să o traduci, să o înțelegi. În primul rând, ce diferențe specifice sunt între bucățile astea? Astea sunt la fel, astea nu mai sunt la fel. Asta e zebrată. Da? Lățimea zebrei este egală cât lățimea întregii coaste pe partea asta. La altă, aici am o chestie albă care mi apare suplimentar. Iar, din coace am albul și negru puse altfel. Sunt puse invers. Asta credeți că asta poate fi o formă de limbaj? Poate fi o potențială formă de limbaj natural. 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 Eu dacă aș vrea să comunic cu cineva, nu mă pot referi la limba lor socială, ci mă pot referi la pattern-uri naturale. Mă pot referi la pattern-uri care se observă când faci studiu la un anumit nivel de rafinament. Dacă nu faci la un anumit nivel de rafinament, atunci nu înțelegi nimic. Un anumit nivel de rafinament se obții când ai o cercetare fundamentată și când lucrezi cu un instrument într-un univers fractal. Deci, noi le putem privi cu multă atenție dacă privim și ne uităm bine la detalii. Câte triunghiulețe de astea? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Unde mai găsesc eu 12? Cu cine le pot găsi? Dar ce ar însemna drumul ăsta în formă de W care este deschis sau închis? Este închis sau deschis? Aici arată a fi deschis. Arată ca un fel de capcană de șoareci. Bun, o fi vorba de o schemă de acumulare de energie sau de altceva. Deci,
momentul în care începi să determini, să intri în relație și cauți ceva asemănător avem și cu fractale algebrici noi. Când ajungem să înțelegem ceva din simbolistica fractală algebrici, suntem puși în situația de a traduce după niște criterii pe care nu le știm la început. Nu le știm și atunci bănuim. Asta se întâmplă și cu timpul. Deci, când ne ducem la timp, sunt foarte interesante. La un moment dat s-ar putea să stăm mai mult pe ideea asta, să căutăm să facem recunoaștere de pattern-uri. Un profesor, Da. o întrebare. Te rog. Având în vedere multitudinea cu zderia de sateliți care orbitează în jurul planetei și sunt capabili să vadă inclusiv sensori, chiar nu s-a întâmplat niciodată ca un satelit să fie deasupra unei asemenea zone când se petrece evenimentul? Nu l-am urmărit. N-am urmărit sateliții să văd ce fac. Dar mi se pare puțin improbabil ca nici măcar unul dintre evenimente să nu fi fost surprins de un satelit. Dar haideți să ne uităm noi un pic aici. Mie mi se pare absolut interesant. Ce v-am spus până în clipa de față este că două universuri interferă între ele. Ce produce interferența? Interferența poate fi extrem de complexă, dar dacă eu tai în această interferență toată interferența după un standard, sursă, senzor, decident și sursă, senzor, decident și încep să dezvolt, obțin spațiu coerent al informațiilor. Încă o dată, când apare spațiu coerent al informațiilor? Apare oricând sau apare când am o anumită ordine în ceea ce fac? Când tai în acest fractal algebric, tai având grijă să folosesc același tip de cuțit. Nu folosesc un cuțit așa și unul așa. Iar ceea ce mi-apare sunt invarianții la tăietură. Spațiul coerent al informațiilor începe să aibă sens în clipa în care plecăm de la această ipoteză, care este interesantă, a două universuri care se întrepătrund. Și care creează structuri de structuri de structuri de structuri în continuare. Vorbim de universuri fizice, universul nostru și un alt univers? Păi, universul nostru este interferența dintre două universuri inițiale. Iar existența lui, care este între Big Bang și Big Crunch, ține de această interfațare. Ne ridică la cu totul alte nivele de înțelegere. Pentru că noi nu avem o logică care să susțină una sau alta, nu putem decât urmări fenomene. Urmărirea fenomenelor, apare Big Bang-ul și nu știu ce fracțiune de secundă se întâmplă diverse chestii. Nu există secunde la momentul Big Bang. Nu există timp. Timpul evoluează. Ok? El apare odată cu generațiile de materie. Noi când mergem la modelul de fractalizare, putem înțelege că totul este într-o evoluție, nu este un lucru simplu. Ok. Coerența universului în care noi existăm și în care eu pot vorbi fără să mă disip în aer, se datorează acestui spațiu coerent al informațiilor care se face pe legăturile între interferențele generate de trecerea universului A prin universul B. Bun. Deci universul A prin universul B, Da. pe care universul care noi existăm nu... După care apare acest univers al interferenței care are viață proprie. Se poate spune, profesor, că sunt mai multe dimensiuni ale aceluiași univers? De fapt, Da. un singur lucru cu mai multe Da? dimensiuni? Și acum, pentru că mi-ai pus întrebarea asta și vreau să avem o... Imagine the sixth dimension.
Bun. Haideți să ne uităm un pic ce zic oamenii de știință la momentul ăsta. Să ne imaginăm a 6 dimensiune. Imagining the sixth dimension. What's the difference between the fifth dimension and the sixth dimension? With this approach to visualizing the dimensions, that question comes up a lot. After all, if the fifth dimension includes every possible state for the universe which can be connected to the now any one of us are currently observing, why do we need to talk about anything beyond that? Let's pull out a piece of paper and ponder. Stop! Vă zic că un punct nu mai este gol de conținut? Nu. Un punct este extrem de complex. Bun? Dar un punct ăla este un pachetșoi de pachetșoaie care merg până la pachetele și niște informații de bază undeva, This question conectate further. între ele în diverse feluri. First of all, put a dot near one edge of the paper and label it the Big Bang. Likewise, place a dot near some other edge of the paper and label it the end of the universe. Finally, draw a line that passes through those 2 points and place a point somewhere near the middle of that line, which we'll label U. Okay, if that middle point represents U right now, Da, dacă punctul nu mai e gol de conținut, e univers întreg, cum e linia? E un snop uriaș de conexiuni. then let's place another point nearby, but not on the line we've just drawn. Do you see how this point could represent some other version of you, such as the one where a childhood accident completely changed your life? Or even just the version of you that got bored with this entry and stopped watching 10 seconds ago? There could be a new line which extends from the Big Bang and passes through this alternate version of you, and each of those could be thought of as a one-dimensional line. But the only way the line for version 1 and the line for version 2 could be considered simultaneously is if we were to consider the 2D plane of that paper we were drawing on. In fact, we could place another point earlier on one of the lines and say that it represents your moment of conception, and then imagine a ray of possible lines representing all of the versions of you that could possibly have existed from your moment of conception onwards, and they could all be... Bun. Ce înseamnă all versions of you? Toate versiunile de tine. Păi tu te duci cu o informație dintr-un pachetșoi. Pachetșoiul ăla mai are încă o grămadă de informații care fac același lucru în final, arată la fel la nivelul acelui strat. Arată, zici că sunt gemeni, dar de fapt nu sunt gemeni, pentru că au niște componente care sunt altfel și acoperă alte posibilități, dar la față sunt la fel. Și fiecare dintre ele are în spate un pachetșoi propriu. Și toate astea sunt niște versiuni care, privite din momentul ăla de sus, arată identic. Eu le văd numai faptul că, ca și când aș spune, voi sunteți români. Da. Câte categorii de români sunt? Diverse, nu? Bun. Și pe urmă te uiți la un român și spui, tu ești un mamifer. Da. Câte tipuri de mamifere sunt? Ok? Și mergând din jos, mai jos și din aproape în aproape, descoperim că, de fapt, organizarea e de tip fractal algebric. Numai că limbajul este altul. Now let's think of a different point. But in this case, let's imagine that it's floating a few inches above the paper. Perhaps this new point represents the version of the universe where dinosaurs never became extinct, which would mean that you, as we know you, wouldn't even exist on that line. We can imagine a one-dimensional line that passes through the Big Bang point on the paper and this new point. We can imagine a different 2D plane that passes through our first or second line and this new dinosaurs line. Gata, e absolut confuz. Păi da, dar ce spuneam despre dimensiunea timp? Timpul care se fractalizează Kairos și Cronos în etapa următoare începe să aibă tot soiul de variații. Variațiile respective noi nu le cunoaștem încă.
Pentru că dacă printr-un experiment de tip Philadelphia, de pildă, intri într-o zonă de variații, se poate întâmpla chiar experimentul Philadelphia. Încă nu știm. De ce încă nu știm? Pentru că nu am dezvoltat suficient teoria ca să putem ajunge. Și a doua, pentru că e dificil să recunoști pattern-urile. Să înțelegi exact fiecare la ce este bun. Și asta este problema cu fractale algebrice în momentul actual. Sunt foarte multe rădăcini rămase doar prezentate un picuț și lăsate în stop. Inclusiv nivelele superioare de fractalizare nu sunt prezentate, nu se mai pot face pe hârtie, se pot face cu softuri. Depășește capacitatea mentală a unui om normal în momentul actual, dar prin softuri și inteligența artificială se poate duce oricât de departe și aici ne împiedicăm de altă chestie. Mai poate omul înțelege pattern-urile. Pentru că devine fabulos de interesant. Avem tabelul final. Nu înțeleg nimic. Dacă păstram o variabilă, vedeam că am aici niște chestii. Și că alea asemănau într-un fel sau altul. Am luat toate variabile, nu mai înțeleg nimic. Descoperim ceva pe Excel-ul ăsta. Dacă ne uităm cu foarte multă atenție, descoperim ceva chiar foarte interesant, pentru că, de fapt, tabelul ăsta este o rafinare a tabelului anterior făcut de Andrei, ăsta fiind făcut de Maria, dar în care ne ducem până la nivel de feedback. Drept care e foarte interesant, vedem cine cu cine interacționează și evident că nu înțelegem nimic. Pentru că la nivelul ăsta de rafinament trebuie să sesizezi pattern-urile. Vezi? La fel cum noi nu putem la un moment dat să afirmăm că înțelegem dinamica din interiorul unei particule elementare, că nu avem acces. Aici căpătăm acces. Dar știm cine cu cine, dar nu avem experiență. Instrumentul de lucru este foarte interesant, îl regăsesc, ne uităm la el, ne închinăm la el, zicem, da, ești frumos, dar ce-am face următoarea etapă? Unde mi se mai repetă chestia asta? Păi nu știu. De ce? Pentru că dacă îl fac să vad la mărimea asta și am tot tabelul în față, e un tabel de 8 metri pe 8 metri. Așa-i? Și deci cu ce instrument pot eu să precizez unde mai găsesc chestia asta? Cu softuri. Am nevoie de un instrument soft care să poată recunoaște pattern-urile, pentru că dacă vedem bucata aia, eu mă refer la un nivel mai înalt. La nivelul ăla mai înalt eu pot să văd o hartă pe care găsesc semne și harta aia s-ar putea să aibă semnificație proprie. Dacă mă uit numai aici, o descoperi că am 2, 2, 4, 2, 2, 5, 2, 2, 4, 2, 2, 5 și asta se repetă pe bucata asta. Pe urmă am 3, 3, 4, 3, 3, 5, 3, 3, 4, 3, 3, 5. Și observ că 4, 5, 4, 5 le-am mereu la fel. Și că am o succesiune. O văd pentru că a fost introdusă de la bun început în modelul de organizare. În modelul de organizare. Dacă eu însă mă duc pe o granulație mai diferită, încep să observ formațiuni. Poate că informația e la nivelul formațiunilor. Iar aici doar trebuie să înțelegem noi mai exact ce înseamnă grupările. Păi, da, noi suntem români. Bine, bine. Suntem români. Ăștia sunt românii. Da, dar ăștia s-au aranjat într-un fel, ăștia în alt fel, ăștia în alt fel.
Și dacă mă uit că ăștia sunt la fel aranjați ca ăștia și măresc imaginea, o măresc și mai tare, până când încep să văd ce e acolo, păi vedem că, de fapt, acolo nu avem același tip de elemente. Sunt ele foarte asemănătoare, dar nu sunt aceleași. Poate că așa se așează românii, 2, 2, 4, 2, 2, 6, nu că ăsta e 6, 6, 4, 6, 2, 4. Dar ele s-au așezat la fel. Ține de un alt tip de funcționalitate. Dar aceleași pattern-uri funcționale pot fi asigurate de mai multe tipuri de formațiuni. De exemplu, concret ar fi distribuția structurilor de minerale celulare. Da. Te rog. E ca un mozaic fluid chiar așa se numește, în care vedem cum sunt distribuite lipidele, proteinele și glucidele și chiar dacă puteți să căutați, chiar putem găsi cartonul ăsta, în care sunt niște culori și vedem că de fapt există un pattern de distribuție. E un pattern de distribuție. Vino și caută dacă ai ceva, să le pui pe internet ca să vadă. Pentru că asta e natura. Bun, ce se întâmplă dacă ne dispar albinele? Mor automat și plantele, că nu mai sunt polinizatori? Nu, nu am face ceva. Ne găsesc în român. Având în vedere în cât timp s-a dezvoltat, nu știu, 10.000 de ani, tot procesul ăsta mi-e greu să cred că... Ba da, pot muri în câțiva ani de zile. Bine, altceva de genul ăsta. Pot muri, dar există multe insecte polinizatoare nu la fel de eficiente și putem presupune că va fi o catastrofă după moartea albinelor, dar că se restructurează cu un alt polinizator până la urmă și că se reface. Asta este o imagine de admitere de clasa 12 la medicină, e foarte rudimentară, însă cam asta e ideea, că acestea sunt fosfolipidele, acesta este partea fluidă, adică lipidele, fosfolipidele, iar transmembranar, proteinele globulare, iar pe deasupra, oligozaharidele și, desigur, alte proteine transmembranare de diferite forme. Și raportul acesta dintre proteine, cum sunt distribuite proteinele, oligozaharidele pe membrana celulară, îi dă acest aspect de mozaic fluorid. Însă dacă e foarte interesant, spre exemplu, la membrana virală, că există anumit pattern de distribuție al proteinelor pe capsida virală sau pe orice alt tip de membrană celulară. Imediat că tot am ajuns aici, virus. Să zicem membrane sau... No. Da, sau ne HIV. uităm la ei. Spre exemplu, la HIV. Uitați-vă bine la virus. Aparent, toate moațele astea sunt la fel. Dar nu sunt, da. Dar de fapt nu sunt. Ok? Aparent, ne apar niște pattern-uri extrem de clar, dar de fapt nu sunt. În spate am niște molecule care sunt diferite. Cât ar fi de virus ăia de ciudați, pentru că găsesc... Asta cred că puteți să vezi foarte... Da. Deci un model de distribuție de mozaic. Da, numai că nici măcar nu se amestecă aiurea. Fiecare are teritoriul propriu. Bun? Și ăsta este sistemul, mersi, așa, ăsta este sistemul, foarte interesant, prin care universul se autoorganizează. Bun. Sunt părți din interacția dintre universul A și universul B, care creează local niște mici spații coerente al informațiilor. Eu pe virusul ăsta, sau pe ăsta, sau pe oricare,
Că vedeți și am aici niște hexagoane, niște stele, niște chestii care sunt pattern-urile constitutive. Eu am niște modele, nu sunt aceleași, deci nu sunt aceleași molecule, nu sunt la fel așezate, dar îmi dau aceeași formă. Bun. Începe să devină chiar un pic curios. Cum se poate întâmpla așa ceva? Că nu se poate. Ba, se poate. Dar ca să putem înțelege cum se poate, eu trebuie să descifrez ce îmi spun chestiile astea. Dom'le, arată la fel. Arată la fel. Se pot asambla într-un anumit model. Eu trebuie să le văd structura de ansamblu. Și dacă le văd structura de ansamblu, înțeleg. Vedeți, asta e toată istoria. De ce atât de fabulos? Aici, de exemplu, mie mi se pare că e o chestie compactă. Astea sunt părțile de univers pe care un matematician sau fizician poate face ecuații. Face ecuații. Bravo lui! Măresc, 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 măresc. Mai mult. Să ne sară în ochi. Sunt la fel astea? 3, 6, 4, 5, 6, 2. Bun. 3, 6, 5, 4, 6, 3. Păi nu sunt la fel. Sunt la fel așezate. Sunt niște cărămizi, dar fiecare cărămidă îmi spune altceva. 2, 6, 5, 5, 6, 2. Dacă stau și mă uit bine, 2, 6, 5 și 6, 2 ăsta, eu îl mai găsesc pe undeva. E imposibil să nu mai găsesc pe undeva, pentru că n-am foarte multe chestii, dar distribuția pe care o are acolo poate că are însemnătate. Vedeți, asta este complexitatea Universului, care este foarte tare întrețesută. Dacă fac abstracție totală de chestia asta, pot face ecuații pe spațiul ăsta, dar nu mai mă interesează calitatea numărului. Eu când fac o ecuație, da, când fac o ecuație, nu contează care ecuație, fizică, pentru mine are importanță că f de 6 egal cu nu știu cât, dacă iau în considerație faptul că 6 e număr perfect. Adică divizorii lui 6 adunați îți dau 6. 1 plus 2 plus 3 fac 6. Ce semnificație are chestia? Deci pierde personalitatea. Dar în realitate, dacă fac toată povestea asta, lucrurile sunt mai rafinate decât par. Complicat. Acum, cu ocazia asta începem să înțelegem mai multe lucruri. Lucrul de bază pe care îl înțelegem este că dezvoltarea Universului o putem înțelege dacă luăm felii. Și dacă ne uităm pe acest self-organizing univers pe care mi l-a dat Grigorina și eu vi l-am împărtășit, eu am fost surprins și am citit cartea până la capăt, ceea ce rar mi se întâmplă să mai reușesc din lipsă de timp. Am luat-o cu mine în Cuba și am citit-o, pe calculator, evident, și am observat cu încântare un lucru foarte interesant. Concluziile pe care le trag pe fractale algebrici coincid cu concluziile pe care le trag pe capitol cu capitol din cartea asta, plecând de la alte instrumente pe care eu le-am precizat, aici nu le precizează, dar concluziile sunt trase. Care ați avut răbdarea, care ați primit cartea în primul rând? Care ați avut răbdarea să o citiți? Nu complet. V-a luat un pic respirația, că era prea multă informație, nu? Ați încercat să faceți paralele între ceea ce ați învățat de la mine și scrie aici? Și cum v-a mers?
începe să mirosiți că aia e de aia. V-am spus, cel mai dificil lucru e să recunoști pattern-ul. Trebuie să fii foarte familiarizat cu pattern-urile. Să fii foarte familiarizat cu teoriile. Bun, haideți să ne uităm la absolut orice. Verbal language, two roots in the non-verbal emotional attained experience of organization of human life. Deci, noi avem însă un univers lingvistic. Tot ce avem până acum, feedback-urile astea au valoare semantică. Ele pot fi traduse pe valoare semantică. Cum așa? Imediat. Păi, uite, aici avem fractal universal informațional, un articol pe care l-am scris de multă vreme, care e foarte interesant pentru că la un moment dat am folosit alte studii despre inteligența bacteriană și la această inteligență bacteriană se afirma că există inteligență bacteriană pe care o să discutăm acum. Vom avea și că această inteligență bacteriană acoperă aceste nevoi. Poliția conformității, generatori de diversitate, judecătorii instanței interioare, dirijorii de resurse, competițiile între grupuri, afirmarea identității. Creierul global. Howard Bloom, Creierul global. Carte interesantă de citit, pe unde o veți găsi. Fac o paranteză. V-ați gândit vreodată că o treime din greutatea noastră corporală e formată din bacterii? Că noi avem de 10 ori mai multe bacterii decât celule proprii, care bacterii însă se organizează în relație directă cu ADN-ul nostru? Va să zic că există o inteligență bacterială conform cu Howard Bloom, care se referă la chestia asta, poliția conformității, generatorii de diversitate, judecătorii instanței interioare și mai departe. Cum? N-am putea trăi fără bacterii. El ne judecă. Ne direcționează. Deci suntem o inteligență hibridă a două universuri care se intersectează și care determină dinamica și tot ce se întâmplă cu noi, conștiință și așa. Foarte, foarte interesant, foarte ciudat. Sunt trei universuri, că este universul care se petrece interferența celor două universuri. Păi, sigur, numai că ăsta durează cât timp e interferența, dacă nu este preluat ca structură. Numai că teoria fractalelor algebrici arată că universul învață. Dacă poate itera o anumită proprietate la infinit, ea devine o dimensiune a universului respectiv. Poliția conformității. Va să zic că ne judecă bacteria, că facem tâmpenii, gândim răutăți sau altele. Avem un judecător interior care sunt bacteriile. Noi depindem de bacteriile astea care ne pot elimina oricând. Ne pot ajuta oricând. Dacă noi suntem prea haotici și prea contradictorii și ne luptăm cu noi, ele nu știu să facă prea multe lucruri. Nu ne mai dirigează resurse. Competiție între grupuri, încep să se bate celule între ele și avem boli autoimune. Că lucrează direct la nivel genomic. Vedeți cum se leagă lucrurile? Foarte interesant. Lucrurile se leagă. Acum înțelegem și noi. Stai puțin, acum pică fisa. Îmi pică fisa. Va să zică, dacă le iau pe astea și văd ce-mi generează astea, că mi-l generează pe ăsta, că mi-l generează pe ăsta, unde am triunghiuri.
semantic vorbind. Pe ăsta mi-l generează. Astea două cu ăsta, astea două cu ăsta de aici. Încep să-mi dau seama de o chestie foarte interesantă. Când am un fenomen care trăiește pur și simplu, el acționează ulterior împreună cu alt fenomen. Două fenomene care interferă între ele îmi generează mai multe chestii. Și ăsta mi asigură spațiul coerent al informațiilor. Ăsta mi asigură coerența. Cum ați văzut la ce arăta Grigorina, membrana celulară, membrana virală? Acum putem înțelege de ce noi trebuie să gândim în termeni de interferență. Ăla și cu ălaltul ce îmi generează? Ăsta este un salt de conștiință, dacă stăm și gândim un pic. Avem un salt de înțelegere și de cunoaștere aici, nu e simplu. Chiar nu e simplu. Dar este semantic. Deci aici este o înțelegere, iar treaba aceasta este o funcționalitate pe care Bloom o remarcă la toate ființele, până la bacterii, punând în joc, înseamnă că noi suntem responsabili de ceea ce facem, că cineva ne judecă, avem o judecată interioară permanentă. De la cine? De la cele mai umile făpturi, care n-au creier deloc, dar care își pot asocia capacitățile ca să aibă înțelegere. Fiecare are un judecător intercorelație. Da. Ăsta deja este un salt de conștiință. Dacă noi înțelegem chestia asta, înseamnă că ne dăm seama de ce trebuie să avem grijă de natură, de copac, de toate alea. Cât de departe se duce chestia asta? Până la ce nivel se duce? E doar o chestie de suprafață sau e profundă? Ieri am avut un mic interviu pentru Arca Education Center, în care am explicat ce o să facem acolo și am spus următorul, că vom studia multe lucruri. De exemplu, studiem apa. Legat de natură și de salvare ecologică. Apa supusă la frecvențe. Și să-i vedem comportamentul apei supus la frecvențe. Pentru că apa poate foarte bine să dispară. În Sahara, apa se află la 10 de metri sub suprafața Saharei. Dar e un ocean la 10 de metri. În vârful muntelui Roraima, care este o minune a naturii Roraima, avem Roraima Cascade. Dintr-un tepui, care e un fel de buturugă crescută pur și simplu, curg izvoare și, mai mult decât curg izvoare, curg cascade. Haideți să vedem, să încercăm să vedem pe videos. Cascade pe Roraima. Ei, trebuie să caut. Roraima. Curge cascadă. Ia uite. Apa a urcat până în vârful muntelui prin capilaritate și chiar din vârful muntelui s-a acumulat și curge cascadă. Deci apa a urcat. Da. Capilaritatea stâncii. Dacă noi modificăm comportamentul apei cu ajutorul tehnologiilor, datorită frecvențelor tehnologice, mai urcă până în vârf?
E posibil ca apa să stea într-un strat în pământ sau mai sus sau mai jos sau în nori, datorită unor informații date de frecvențe sau de altceva care îi schimbă comportamentul? Ok? Bun, asta complexifică foarte mult modelul de gândire. Dacă tu știi, de pildă, că băgând poluare nu știu unde, apa din cer ajunge să fie poluată informațional, nu chimic, și că s-ar putea ca să nu se mai urce prin capilaritate, ulterior și tu poți provoca dezertificare, asta schimbă paradigma de gândire. Acum noi gândim foarte primitiv, prin măsurare. Măsurarea are valoare, în contextul informațional, are valoare 0. Uitați, se vede. Apa nu crește prin presiune. Prin capilaritate urcă, ca și în copaci. Dacă ai modificat capilaritatea, vă dau încă un exemplu. Uitați-vă, vă rog frumos. NASA vede imagini alarmante din spațiu. Antarctica's Larsen C ice shelf. The situation shown in the photo, which was taken on November 10th, is perhaps telling of the fate awaiting the frozen mass. NASA notes ice shelves are the floating parts of ice streams and glaciers, and they buttress the grounded ice behind them. When ice shelves collapse, the ice behind accelerates toward the ocean, where it then adds to sea level rise. Larsen C neighbors a small ice shelf that disintegrated in 2002 after developing a rift similar to the one now growing in Larsen C. The crack in the ice is both expansive and deep, measuring some 70 miles long and 300 feet wide. It extends roughly a third of a mile into the ice. Also mentioned by NASA is that once this crack is fully formed, it will produce an iceberg roughly the size of the state of Delaware. Bun, interesant, dar cum să poată crăpa și fugi un astfel de iceberg? Care este procesul? Trebuie să se topească apa la baza icebergului. Pe la baza icebergului, dacă pământul nu e cald, n-are cum să se topească și pământul e rece, pentru că are deasupra gheață. O singură cale îl poate determina, și acum vedem cu ochii noștri, o singură cale. Frecvențe care modifică structura informațională a apei și o face fluidă la baza unde vibrează cel mai tare, adică la nivelul Pământului. Dar astfel de frecvențe sunt tehnologice. Noi nu știu ce experimente se produc în Antarctica acum, însă estimările lor zic că nivelul oceanelor va crește cu 6 metri în 10 ani dacă nu se întrerupe fenomenul. Ba da. Dacă înțelegi fenomenul. Dacă ai băgat niște frecvențe și s-a topit stratul respectiv și îți fuge gheața și îți crește nivelul oceanelor, după care se restrânge suprafața de uscat, se schimbă regimul ploilor, a vânturilor, apare glaciațiune. E impresionant, nu? Da, din apă încălzirea globală de profesor, mai pui niște costuri suplimentare. Păi tot n-ajută la nimica. Păi, așa gândesc cei care sunt factori decidenți, de păcate. Bun, asta este altă istorie cu factori decidenți. Dar discutăm și despre factorii decidenți. Nivel mare de nebunie.
Nu. Nu. Haideți să lăsăm după pauză cu factorii decidenți. Dar tu nu înțelegi la modul rafinat, nu găsești niciodată niciun fel de rezolvare la problema asta. Și asta ne poate pune capăt. Deja nu mai sunt ploi musonice, etc. Au pornit în migrație masivă populațiile din China și din India, din Asia de Sud, unde nu mai există ploi musonice și caută loc. Am văzut migrația țărilor arabe în Europa. Acum o să fie din ce în ce mai interesant. Da, sunt multe informații. Bun. Vă dau pauză și apoi intrăm într-un alt domeniu care vrei factorul politic, avem factorul de decizional, să vedem de unde ne vin deciziile și să ne uităm un pic cu atenție, să gândim în sensul ăsta. Bine? 5 minute. Să ne uităm un picuț la ce se întâmplă cu șefii. Vă rog, ascultați că e important. Deci, girusul cingulat, partea frontală, emoții pozitive, partea din spate, emoții negative. Luăm pe cineva și îl punem șef. Ce fel de emoții vă închipuiți că o să aibă, pozitive sau negative? Pe șef toată lumea îl mușcă de spate. Bun? Ca să reziste, trebuie să devină nesimțit. Bun. Experiența lui personală în domeniul în care a fost făcut șef este 0. Și atunci merge la hipocamp, la experiența socială, care îi dă niște contururi foarte vagi, dar care îl pot ajuta cumva să simtă problema. Tendința este însă să lucreze cu amigdala. Care amigdala, știți și voi, frică, furie, sexualitate, și comportamentele sunt flight or fight. Drept care, comportamental, din momentul în care merge aici fiind șef și neavând niciun fel de cunoaștere în domeniul în care s-a dus, el se va purta atât de instabil încât să-i sperie pe toți. Mai departe, speriindu-i pe toți, toată lumea îl va pupa în zonele moi, ca să-l lase în pace. Ceea ce îi va inflama foarte mult parahipocampul, care este pe memoria genetică, care ține de corpul reptilian, de unde se vor dezgropa instinctele criminale ale reptilei. Bun? Și pe frică, furie, sexualitate, el va face diverse chestii. Deci, voi vedeți, este un circuit care va genera ulterior anumite tipuri de vise și de scenarii. Aveți impresia că scapă careva, că pe hipotalamusul lui va trebui gâdilat, pentru că prin hipotalamus trece simțul tactil, pentru a putea să mai răspundă. Va trebui să miroase pericolele care depășesc hipotalamusul și talamusul, se duc direct în cortex mirosul, dar dincoace toate celelalte informații care vor trece cu amprenta frică, furie, sexualitate și scapă sau fugi. Bun. Ce fel de om poate rezista la ridicarea într-o funcție de șef? Unul care are foarte multă cunoaștere, atât de multă cunoaștere, încât să poată să aibă emoții pozitive antrenate. Să nu se teamă. Cum are emoții negative, cum începe să scadă ca valoare. Deci,
Din cauza asta avem probleme cu leadership-ul de fiecare dată și la toată lumea aproape li se urcă scaunul la cap în clipa în care ajung și putem vedea, recunoaște, sunt studii făcute foarte semnificative la adresa politicienilor, oamenilor de afaceri și militarilor loviți de paranoie. Asta este efectiv generator de paranoie. Poți să-i înjuri, n-ai niciun efect. Poți să-i împuști, n-ai niciun efect, că ei nu folosesc creierul ăsta la altul. Ok? Și aici vine partea interesantă. În spatele talamusului există ăsta la vest, nu vi mai dau. Așa. Există claustrum. Claustrum cu toată zona de neuroni giganți și așa mai departe, care trec prin toată zona asta de aici și care dau gândire complexă. Vă dați seama cât e de important să antrenezi gândirea complexă? Gândirea complexă te scapă de maimuța din tine care nu suportă și nu poate face față la prea mult. Da. Sunt exemple care, nu știu cum vă putem explica asta, sunt oameni extrem de inteligenți care nu au frica aia de impoziție de conducere. Când ajung sus, nu au niciun fel de teamă, niciun fel de frică, dar totuși nu reușesc să exprime pozitiv. Exprimă tot negativ. Dau exemplu și profesorul Lucan, este acum în media, și multor ca el. Oameni extrem de inteligenți, care ajung undeva, fără frică, fără teamă, fără nimic, și cad în partea negativă, de jos de acolo, de instincte criminale, deci sunt inexplicabile. Și Hitler trebuia să fie un arhitect bun. Dacă n-ar fi fost respins de la facultate. E jocul pe care l-are amigdala. Amigdala este covârșitoare în viața oamenilor. Deci oamenii, dacă nu sunt instruiți și învățați să-și depășească frica, furia, sexualitatea, e greu. Da? Ăsta limitează și inteligența umană. Dar este foarte inteligent. Este un mult superior. Pe nișă. Pe nișă, da. Dar nu sunt vizionari, nu-și folosesc integral creierul, nu trăiesc liniștit, nu au emoții pozitive. Asta când au emoții pozitive, da. Sigur. Dar e intelectual și... Intelectual. Memoriile sunt aici. Folosesc foarte bine memoriile, dar nu au imaginea de ansamblu. N-au inteligența emoțională. Inteligența lor emoțională este paralizată de la început. Deci, când ne uităm la oamenii ăia, închipuiți-vă că îi schimbăm cu alții care sunt nepregătiți, nu sunt antrenați să facă față la stres. Automat, pe mecanismul ăsta, cad din nou în aceeași... În toată lumea se întâmplă același lucru. Bun. Acum, întrebările voastre. Da, eu vă întrebasem la pauză ce poate să facă un senzitiv să nu mai agațe tot ce întâlnește. Te-ai lămurit? M-am mai lămurit, da. Înseamnă că au împușcat doi puri dintr-o lovitură. Da. Mă așteptam, oarecum. E cerul dumneavoastră. Da, oricum, ține minte că talamusul are, prin talamus trec toate conductele de informație senzorială, în afară de miros care merge direct la creier și în afară de tactil care merge prin hipotalamus. Și la creier unde, domnul profesor? Se împrăștie pe... Sunt zonele, da. Zone de asociere. Da. Întrebați-mă. Cândva am pus un articol, sunt, că 10 ani, nu știu ce, mai multe 10 ani sunt. Cum că Năstase, împreună cu un alt grup de oameni... Vorbește mai clar. Cum că Adrian Stase, cu un alt grup de oameni politici și putere încă la momentul acela,
încercau să creeze o viitoare generație de politicieni, luând în special sau identificând în special copiii inteligenți și dotați din orfelinate. Dacă asta ar fi cu adevărat, ar fi o ipoteză realistă, nu știu dacă era sau nu realistă, cum ar trebui educați copiii astfel încât să corespundă la cerințe pe care o să le-ați menționat mai devreme? Întrebarea e foarte interesantă și e foarte practică. Până anii 90 a venit la mine un domn, nu mai rețin numele, căutând talente, căutând copii inteligenți, era Uniunea Europeană startată, pornită deja, erau niște centre la Bruxelles și la Madrid în care strângeau tinerii respectiv să se pregătească pentru leadership, pentru viitoarea Europa, etc. Nu știu ce a făcut în continuare, dar programul a existat și probabil că s-a împrăștiat din loc în loc. Însă eu am lucrat cu copii din centre de plasament. Structura tot pe hipocamp eram, dar imediat că vă dau un document mai plenar, structura copilului din casele de copii era foarte puternic amprentată de amigdală pe hipocamp. Ei aveau eforturi, făceau foarte mari eforturi să-și descopere personalitatea. Pe de altă parte, emoționalitatea rămânea indus și un griseus pe negativ. Acum, partea interesantă e următoarea. Momentul în care scenariile pe care le faci sunt frecvente în aceleași direcții, hipotalamusul alege un anumit scenariu ca scenariu de viață. Scenariul ăla de viață ajunge în hipofiză. Hipofiza are o parte glandulară și una neurologică. Partea neurologică descifrează scenariul, partea glandulară reglează hormonii pe care îi trimite ulterior în jos. Și acești hormoni lucrează la reglajele fine ale organismului care devin amprenta via imaginii inițiale de aici. Dacă imaginea inițială de aici este un coșmar, oamenii respectivi ajung un coșmar. Dacă vă uitați la faciesurile copiilor crescuți în centre de plasament, vedeți că există o amprentă, o identifici de departe, îți dai seama, copilul ăla nu a fost crescut într-o familie. Uitați-vă la facies. Fețele lor sunt asimetrice, deci nu cresc echilibrați. Cresc cu frică. Faciesul îi trădează. Ăștia copiii familiei zmicală. Da. Să luați doar puțin timp, au crescut în familie. Da? Uneori au noroc și ajung să trăiască în condiții mai omenești, dar ăsta e facesul tipic. Au crispări, au asimetrii. E normal, domnul profesor. În ce viața au acolo e absolut normal. Da. La ce vârstă trebuie scos de acolo? Însă mecanismul neuronal e ăsta pe care îl vedem. Li se modifică, evident, comportamentul în funcție de proiecțiile lor mentale. Da? O să-și mai repede. Informația care să răspundă la control. Neurogeniza nici mai târziu. Da. Nu e pe niciodată. Sigur. Își pot reveni în timp, durează mult, trebuie o răbdare infinită, trebuie să se facă reconstrucția personalității, pentru că marea problemă este că amprenta se păstrează pe hipocamp și are tendința să intre în parahipocamp. Și atunci relația cu amigdala e permanentă, îi trăiesc frici puternice. multe traume, am suferit la multe. Da. Unii au multe traume, alții nu.
Da, depinde câte traume au, așa este. Depinde cum au fost tratați. Nivelul ăsta de tratament, însă ei vor acționa conform amigdalei. Care amigdala, atenție, hrănește hipotalamusul. În permanență o hrănește cu decizii și cu coșmaruri, dacă sunt coșmaruri sau vise frumoase sau scenarii de un fel sau de altul. Da? Deci, de putut se poate. Dar ideea era cum educi un copil astfel încât să îndeplinească cerințele... Îi educi girusul cingulat, îl înveți să vadă ce e frumos, bun, emoțiile pozitive. El a fost învățat să le aibă numai pe alea negative, să fie atent și la pericole. Nu se crește în idealist, mi se pare o soluție. E foarte greu. E foarte greu, pentru că toată experiența lui este strânsă pe negativ. Scenariile astea se duc pe negativ. Domnul profesor, nu vorbeam acum de ce este instituționalizație. Vorbeam de copii, ok, de o familie. Spunem că mulți conducători, mulți care ajung să conducă, au probleme pe care le-ați vorbit mai înainte, da? Ideea era cumva să copil să nu ajungă în viitor într-o asemenea situație, ci să fie în partea cealaltă. Celor care nu sunt dați peste cap de anumite funcții sau... Da, e adevărat. În articolul pe care îl menționai, eu spuneam că pe vremea Ceaușescu a existat o grupă de copii scoși de acolo și antrenați ca să devină organe și care ulterior au intrat cu traume cu tot în viața publică. Nu e bine. Nu. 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 Am suferit, ei au suferit, n-au făcut pe toți să suferim. Eu cred că genul ăsta de selecție din centrele de plasament nu-i direcționează neapărat prin acest antrenament către un lucru pozitiv, pentru că... Se face managementul stresului. Iar pe managementul stresului, ceea ce poți să le faci sunt condiționări la nivel... Le condiționează mai și le folosești acest scenariu către o direcție. Îi condiționează la nivel de neocortex, pentru că vedeți voi, tot ce se întâmplă în sistemul limbic și în creierul reptilian ajunge pe cortex. Deci, din zona hipocampului, asta e zona hipocampului, asta e creierul reptilian, din zona hipocampului ajunge în 2 etape pe cortex. Și vedem și unde ajunge. Ok? Iar aici se generează cuvinte, se generează relații între cuvinte, se generează logicile parțiale care formează harta mentală. Și emoțiile alea, fiind mai active, impun aici o folosire a acestor zone mai puternică, unde ajung. Din cauza asta, unul a învățat să înjure, va înjura toată viața lui, pentru că gândul se duce în vorbă, se poate duce în faptă. Emoție, gând, vorbă, faptă. De putut se poate, dar nu e simplu. Problema noastră majoră, în punctul meu de vedere, că noi nu mai avem elită de ceva timp și nici nu se vede vreo soluție în viitor să avem cu adevărat elite. Fiindcă celelalte popoare vorbesc toți că pe ce, nu știu, îmi spunea ceva că în Statele Unite școala publică e vai de mama și e praf și nu scoate, sau cum ziceam, un fost președinte, scoate proști, da? Da, dar au și școli pentru elită. Au și școli unde își pregătesc elitele. Noi nu avem așa ceva. La vârstă nici nu prea mare. Că nu au fost eficiente și consumă prea multe fonduri. Vom avea. Cel puțin unde era un super sistem de Gifted Education, toate școlile speciale și toate proiectele de Gifted Education din școli au fost desfințate și sunt tratați la nivel de individ pentru că însemna prea mult efort, prea multe costuri. În cer cei care vor face parte din elita de mâine au parte de o educație aparte. Nu, dar spun că sistemul ăsta de școli separate de elită și în alte țări mult mai bine dezvoltat a fost desfințat pentru că considerau că reprezintă Vă rog să urmăriți. De resurse prea mari. Asta e China. Industria educațională chinezească, în momentul actual, vede așa.
instituțiile tradiționale de educație, educația vocațională pentru piața muncii, evident, dar care este pentru antrenarea profesorului, pentru antrenare. Pe urmă, cross-industry investment from non-education institutions, se investește și giganții internetului. Nu mai avem programe care să ducă către dezvoltarea de lideri. E nevoie de piața muncii. Bun. Pe de altă parte, dacă intrăm aici pe Singapore, Cred că ne-ați mai arătat cu Singapore. Da, v-am arătat, dar problema că la Singapore continuă să existe gifted education, ei își dezvoltă, e pe aici undeva, rethinking giftedness. Ei continuă să-și dezvolte și Singapore a ajuns să fie lider mondial în foarte multe direcții, deși o palmă de loc. Umanitatea la momentul actual trece printr-o fază în care se redefinește ca drum. Dar crizele cer oameni care sunt capabili să le gestioneze. Așa că Singapore și Finlanda sunt două țări reprezentative acum, tocmai pentru că dezvoltă abilitățile. Mă interesează de România, sincer să fiu. Te interesează de România și mă bucur. Problema e că, v-am spus, cred că asta e rădăcina răului la noi în țară. Se oprește. Faptul că nu avem elite și ajung pseudo-elite care iau decizii fiind incapabili și intelectual, poate și moral, să ia cele mai bune decizii. Sunt oameni neantrenați emoțional și intelectual. Neantrenați să facă față. Altfel sunt niște oameni obișnuiți pe care dacă îi schimb cu unii de pe stradă, fac la fel. Și unde se ia care să fie antrenați? Mai la întrebări. Să eradicăm, ci să construim altceva pentru Dar nu să eradicăm. Am zis că nouă ne lipsesc care să fie antrenați. Ei deja sunt acolo datorită unui sistem. spuneam că sunt antrenați. Mai bine ne gândim cum să creăm un loc de diferență decât să distrugem nu știu ce. Dar nu să distrugem, să ne antrenăm. Noi, Nu am nimic cu noi să-i distrugem pe alții. Ok. Arca Education Center. Arca Advanced Research in Education. Despre noi, cine suntem, eu pot să spun ce fac eu, echipa, da? Mentori specialiști. Deci nu mă lua la întrebări, că eu lucrez. Dar nu vă iau la întrebări. Culmea. Sunt două poziții. Și la echipă sunteți doar dumneavoastră? Momentan. Am văzut două poze. Păi și sus tot, domnul profesor. Nu sunt singur. Aștept echipa. Deci, care doriți să intrați în treaba asta, ăsta e campusul. Eu vă invit. Eu încep cursurile săptămâna viitoare, miercuri. Vă puteți înregistra aici. Bun. Cursurile de formare pedagogică pe care o să le vedeți aici. Bine, vă trimit astăzi. În seara asta mai trimit o dată cu formularul și... Program de formare. Da. Dar am trimis mai multe în ultima vreme. Să verificați și Bun. să vedem. E cât ce spuneți că nu am Și uite așa, nu? Asta vreau să formați viitorii formatori. Da. Pentru Arca. Și vor fi viitorii lideri. Arca va fi dezvoltat ca să rezolve problemele de mediu. Dar în problemele de mediu încap și programe de leadership. Dacă ești atât de doritor și vrei să știi mai multe, cu mare plăcere, pentru voi cu plăcere, de fiecare dată. Evident că va trebui să așteptați un pic
că așa sunt toate, da? La laptop. Dar noi avem o șansă, domnul profesor, să ne mai controlăm emoțional ăsta? Da? Totdeauna există o șansă. George, George e mult mai controlat emoțional acum decât era pe vremuri. Trebuie să recunoaștem. Da, simt săgețile. Și acum, vreți să vedeți? Vedeți că e făcut. E acolo tot. Adică să nu ziceți că nu v-am spus. Vă duc direct la 4. Și uitați-vă, hai să luăm un circuit. Unde vreți voi. Uite, hai să zicem aici, iau un ciclu, un circuit. Bun? De acord până aici? Să vedem ce ne spune circuitul. Asta este un ciclu. Dezbatere și analiză, formare de echipă funcțională de cercetare, dezvoltare, aplicare, care mă duce la forumuri lărgite de dezbatere a ideilor cheia dezvoltate în programele școlare, mă duce la realizarea de prototipuri sau alte produse inovative, teorii sau aplicative. Să vedem cam cum va arăta funcționalitatea ansamblului. Și să spunem că aleg un traseu pe care îl urmăresc, să aibă continuitate și vedem și noi la ce ajunge. Să spun că ăsta este un traseu ales de un elev. Învățare eficientă, metode corespunzătoare stilurilor de învățare, care duce la priorități adaptative la mediul nou, trasee inițiate și cu plafoane de aprofundare, trepte de introducere în domenii de cunoaștere corespunzătoare puterii de înțelegere a elevilor și nivelurilor de interes, dezvoltare de echipe de lucru cu proiecte concrete ce au ca scop realizarea unor mijloace de rezolvare unor probleme actuale sau așteptate, de exemplu aia cu ghețarie. Specializarea rolurilor în echipă. Și acum vă dați seama că este coerent de fiecare dată și are continuitate, nu? Dezbatere și analiză, format de echipe funcționale de cercetare, dezvoltare, aplicare. Vom avea mai multe lucruri interesante acolo, printre care un centru de enrichment și cercetare, un gimnaziu și un liceu. Și ajungem unde vrem, autocunoaștere, dedicare. Deci e complet coerent. N-am spune coerent, nu? Iată. Da. Dacă acum permiteți, vreau să mai detaliez în 2 minute. Da. Sunt oameni mult mai inteligenți decât mine și mult mai informați, care mai atrag atenția asupra faptului că la cum se desfășoară lucruri în prezent, în viitorul nu prea îndepărtat, nu știu, să zicem 10 ani, confruntare militară gen Rusia versus SUA nu e deloc imposibil să apară și atunci noi s-ar putea să fim fraieri pe teritoriul căruia să se ducă o asemenea confruntare într-o primă etapă. Noi am avea nevoie de oameni Ăsta deja e un film mai vechi. și de pregătiți, Da. astfel încât să evite o asemenea situație. La genul ăsta și genul ăsta de conducători mă refer. Dragul meu, nu le pot eu face pe toate, știi? Știu că nu vă cer să le faceți noastră, că Așa. era Dar o temă. am înțeles. E ok. Care o puneam aici în Da. dezbatere. Nu am o explicație pentru motivul pentru care nu pătrund lideri adevărați în vârf. Datorită faptului că este o masă a celor care conduc destul de coruptă și de infectă și nu pătrunde nimeni acolo. Cine reușește să ajungă puțin până sus, moare. Nu este un mediu propice pentru el. Indiferent ce are capacitate și pătrunde acolo, merge, la un moment dat este sufocat de mediul ăla. De acord cu Moare să retrage. Și de acord cu tine Se va parțial. ajunge, trebuie să fie o masă critică, să crească mai mulți în același timp, să se susțină între ei. Dacă unul aici, mor, mediul e toxic pentru ei. Nu, dar problema e alta. Că oamenii cu o anumită valoare sau care ar fi putut să fie lideri, o parte nu vor să o facă, că înseamnă să-ți complici viața și oamenii sunt destul de comozi. Dragii mei, până când voi vă explicați chestiile astea, gândiți-vă la alternative. Alternativa 1, folosești cu prioritate creierul de maimuță.
Alternativa 2, încep să folosești a doua poveste cu claustrum, cu neuronii giganți, cu conștiința și așa mai departe. Îți folosești și coloana conștiinței, îți folosești tot potențialul, trăiești în emoții pozitive. Tu nu vrei să te bagi când trăiești în emoții pozitive în lumea maimuților, că nu mai încapi. E aici o linie foarte clară de mesaj. Ăștia însă pot crea condițiile de evoluție pentru toți, de evoluție pozitivă. Bun? Unul care își folosește creierul în felul ăsta, dacă ajunge în lumea maimuțelor în care toată lumea este supărată pe toată lumea și își face zile fripte, ok? Are o contradicție fundamentală. Dacă nu știe să facă pace în sine. Într-un program de leadership trebuie în primul rând antrenat echilibrul personal. Aici, în creierul de maimuță, este antrenat dezechilibrul personal. Dar, lucrând pe fenomenele naturii, cei care vor învăța vor avea și echilibrul personal bine antrenat, intră în proiecte. Ele sunt acolo. Se vor pregăti. Profesorii care vor învăța să lucreze, vor învăța. Eu vă invit să intrați, că încep săptămâna viitoare și mai avem locuri în sală. Ok? Deci se face și online, adevărat, dar când ești în sală poți întreba, mai profitabil. Bun, va fi o legătură intimă între Arca Education Center și Institut. Dar cursul cum se țin? Tot seara? Cum sunt? Când va fi, Da. ca program, mă uit și vă spun imediat. Oricum, eu finalizez la ora 6, pentru că după 6 îmi pică bateriile și nu mai pot funcționa. 17:30, 19:30. Da. Și unde? Alocație? E, dacă intri pe site, găsești. E locația acolo? Da. Ai adresa, ai de toate. Cum e? Eu nu plec aruncând cu piatra, pentru că, vedeți, asta este constitutiv în arhitectura noastră. Trebuie depășite niște obstacole ca omul să devină om. Altfel, riscul este să rămână undeva între maimuță și om o perioadă lungă de timp, pentru că amigdala îi provoacă probleme. Da. Legat de ceea ce a întrebat George. Că și modelul de la Singapore, omul care a ajuns la președinția țării, practic a recunoscut în ce stadiu se află țara sa și practic s-a învăluit, să zic așa, oameni de valoare din educație. Și timp de 2-3 decenii a clădit ceea ce a clădit în acești ani. Deci trebuie, în primul rând, la nivel politic, un om care să vrea acest lucru și să aibă și profesioniști. Și în al doilea rând, aș vrea să vă spun că eu, la rândul meu, anul trecut, am făcut un proiect exact pe ceea ce spuneți dumneavoastră și au încercat diferite sisteme, să zic așa, să nu zic altfel, să oprească. Bun, am înțeles. Eu vreau să vă spun că astăzi, la ora 12, m-am întâlnit cu domnul Dumitrache, care este academician, și împreună am mers la Ambasada Finlandei ca să discutăm programele pe educație și că acum am reușit să hotărâm pe cei cu mâna pe buton să dea către Academie rolul de a coordona elaborarea legii educației, fiind acolo.
Deci, eu lucrez mult. Lucrați și voi lângă mine și va fi foarte interesant că vom avea ce face. Mai ales că voi sunteți bine antrenați. 100 de ani avem ce face. Ok. Nu o să ne plictisim. Mergeți lângă mine, o să lucrați ca mine, așa că asta e clar. Și limpede. Când mai citiți din cartea aia, pe care vă sfătuiesc să o citiți din scoarță în scoarță, pentru că vă dă viziunea complexității de care vedeți că nu putem să scăpăm, pentru că așa universul e făcut, e complex, noi putem să-l descifrăm. De câte ori vedeți anumite concluzii sau anumite idei sau anumite, nu știu ce, pe care le-ați întâlnit în cursul pe care vi l-am dat până acum, să le notați. Pentru a face o analiză mai detaliată atunci când avem întrebări. Ca să și funcționeze. Ca să funcționeze bine. Ok? Și în urma acestei analize mai complexe, să vă gândiți unde dezvoltați pe 3 nivele, pe 5 nivele, pe câte nivele vreți voi, proiect pe care ar fi interesant să îl dezvoltați în continuare astfel încât să fie orientat și ecologic pentru a putea fi utilizat mai departe, preluat, asumat în programul Arca Education Center. Ce ziceți? Deci mergând pe rezolvarea unor probleme de criză, pentru că George, până la urmă, indiferent de ce și cum, da, el viețuiește în criză și are dreptate. Trebuie să creăm ceva care să fie de utilitate. Bine? Toată lumea de acord? E bine.